Bun găsit, dragi prieteni, la Iașul TV. Este prima joi din ultima lună de toamnă. Mai e puțin și vine 1 decembrie, mai întâi, după asta vine Crăciunul și ce să vezi, peste mai puțin de două luni, vine și anul nou. Eu spun asta de la începutul anului și uite că am avut, nu știu cum, întâmplător... Dreptat! Da! Acum sperăm să și ajungem anul nou, că nu se mai știe vremurile. Nu, noi doi. Suntem vaccinați, suntem bine. Noi suntem vaccinați, da. Ne protejăm, ne dezinfectăm mâinile, purtăm măști, să știți, acum nu purtăm aici, că așa avem voie la televiziune, să ne purtăm, dar masca în spate, cum am ieșit, cum am pus-o. Aia e, adică noi suntem cum ar veni, în grafic. Să fim sănătoși. Da, să fim sănătoși. Și nu numai noi. Și nu numai noi, și invitații noștri și invitatul nostru de astăzi, mai ales. Nu mai facem o introducere foarte lungă, pentru că are multe să ne povestească, pentru că, iată, la Casa de Cultura Studenților sunt evenimente peste evenimente, mă rog, cât permite legea, cât permit de momentul, cât permit autoritățile cu restricțiile impuse. Dar important este că cei de la Casa de Cultura Studenților nu se dau bătuți și continuă să facă lucruri frumoase. Bun venit, Bogdan Grăceanu! Bine v-am găsit și mulțumesc frumos pentru invitație! Am făcut o legătură, că am zis, cu centrul de vaccinare, Casa de Cultură. A, da, uite, am făcut deci și eu... voi sunteți, iată, sunteți un exemplu și din punctul ăsta de vedere. Da, de mult, Casa de Cultură are de unul din primele centre de vaccinare fără programare din municipiul Iași. Aici unde așteptăm pe fiecare în parte care nu au luat această decizie până la momentul acesta sau cei care s-au vaccinat și au nevoie să facă cea de-a treia doză, îi așteptăm la centrul de vaccinare de la Casa de Cultură a Studenților, intrarea chiar principală, acolo unde medicii și asistentele așteaptă, cred, cu brațele deschise. Doamne ajută să meargă mai multă lume să se vaccineze, poate scăpăm, Doamne ajută, și de pandemia asta odată pentru totdeauna, dar cred că mai important decât să scăpăm de pandemie este să ne vedem de sănătatea fiecăruia. Corect. Și să avem grijă de ea, că așa reușim să ne întoarcem la normalitate. Despre o normalitate anormală, nu? Sau cum putem să o numim? Putem vorbi în ceea ce privește evenimentele de la Casa de Cultura Studenților. Normalitate pentru că ele sunt ciclice și se organizează, dar anormalitate pentru că nu se organizează așa cum se întâmplă odinioară. Da, dacă privim lucrurile din această perspectivă, sunt multe evenimente pe care noi la momentul acesta le-am adaptat actualelor condiții. Și iată că foarte multe din spectacole pe care noi le realizam, suntem nevoiți într-o formă sau alta să avem un public foarte redus, suntem nevoiți să solicităm la intrarea în sala de spectacole ca fiecare spectator în parte să aibă certificatul verde, să fie practic să aibă schema completă de vaccinare. Plus 10 zile. Plus 10 zile, în egală suplimentar sau mai pot intra în sală cei care au trecut prin boală, dar nu mai mult de 180 de zile de la momentul în care au ieșit din carantină. Și în egală măsură, chiar și cred că ar trebui să mai punctăm, și anume că multe din evenimente totodată le-am dus în online, chiar dacă nu ne face plăcere, nu suntem bucuroși că facem acest lucru, asta e situația și trebuie să ne adaptăm cum o facem de altfel de mai bine de un an și jumătate. A devenit o obișnuință neobișnuită, iarăși ca să folosesc chiar termeni ăștia așa. Știu că ați avut chiar de curând Gala Studentului. O gală care mie, sincer, îmi place foarte tare și mi se pare un eveniment super reușit în fiecare an. Da, așa este. Au fost zilele Casei de Cultura Studenților și, de altfel, ultimul spectacol din cadrul zilei Casei de Cultura Studenților are loc în această seară, începând cu ora 19. Va avea loc spectacolul Carnaval, un spectacol adaptat după de ale carnavalului de Caragiale, acolo unde trupele Casei de Cultura Studenților, sub regia colegului nostru Adrian Ștefan, pregătește un spectacol ce invităm pe ieșeni să se bucure de el. Vom avea foarte mulți artiști pe scenă, dar și în sală, care vor face practic acest moment, acest spectacol, cu totul și totul inedit. Un spectacol sincretic, toate trupele prezente, se repetă de zile bune la acest eveniment. Toți studenții, toți cei care vor fi pe scenă sunt studenți voluntari de la cluburile Casei de Cultură a Studenților. O bună parte dintre ei veniți la ultimele sesiuni de înscrieri gratuite la cluburile Casei de Cultură a Studenților. De ce te uiți la mine? Că ce să fac eu? Vedem ce mai faci, ce mai zici. Nu, că avem puțin timp și mâncăm timpul invitatului. Deci, practic, să facem așa. Câți ani împlinește Casa de Cultură a Studenților? 64 de ani. Ce bătrân. Adică,
Ești bine, ești în regulă, că ești în parametrii funcționale. Nu, mai cât mai e un an până la pensie, nu? Sau cum e? Până dacă, Doamne ferește, mai intrăm din nou în o stare de urgență, nu va mai putea Casa de Cultură a Studenților să iasă la cumpărături decât în anumite intervale orare, nu? Da, acum și eu așa o glumă, ca să, mă rog, să spunem că sunt zilele aniversare și, poate, ca paranteză, să urăm la mulți ani celor de la Opera Națională din Iași, la da, 65 de ani, un pic mai... La ei deja se iese doar în intervale. Da, un pic, să salutăm și pe domnul director, pe domnul profesor Sandru. Salutările noastre. Că știu că aveți și colaborări de asta. Sigur asta că da, există colaborări. Așa, a făcut o punte televizionistică. Am înțeles. Experiența. Asta e, da, n-am chiar 64 de ani, dar mă rog. Deci... Pe acolo, sunt în vedere barba. Da, și revin la Casa de Cultura Studenților. Astăzi, practic, să înțeleg că se încheie evenimentele aniversare pentru cele 64 de ani de existență. Practic, dar astăzi este momentul, dar... Urmează și altceva. Dar evenimentele continuă, Casa de Cultura Studenților, chiar un eveniment foarte important la care, să zic, la care eu țin foarte mult, și anume Horea celor șapte coline, un eveniment dedicat folclorului românesc, pe data de 6, în sala de spectacole Gaudeamus a Casei Cultura Studenților. Vom avea invitați ansambluri din țară, de la celelalte instituții similare, de celelalte case de cultură, vom avea și din Iași. Un eveniment, la fel, să spun, de cunoscut, precum Gala Studentului Ieșean, în sensul că au luat naștere cam în aceeași perioadă. Cu toate acestea, că uitați că ne aflăm într-un context pandemic, reușim sau încercăm în diferite forme să avem evenimente și important pentru noi că ne aflăm într-o situație în care studenții, cei vin la Clubul de Case de Cultură a Studenților, au nevoie să iasă și pe scenă, pentru că este forma prin care aceștia pot să ne prezinte ceea ce au învățat la cluburile lor, iar Doina Carpațiu este unul din cluburile emblematice ale instituției noastre și la care eu țin chiar foarte mult și de aceea, vă spuneam, are loc pe data de 6 noiembrie Horea celor șapte coline. Mergând mai departe cu șirul de evenimente ale Casei de Cultura Studenților, debutează pe data de 7 noiembrie cunoscutul festival studențesc Fest Studies, bineînțeles, nu în forma în care am fost obișnuiți cu toții, acea formă în care aveam foarte multe asociații studențești pe străzile Iașului, aveam parada asociațiilor studențești, fiecare cu elementul său de identificare separat și mai mult de atât aveam acea gălăgie, acel vibe, dacă pot să-i spun așa, pe care resimțeam cu toții. Vom avea de data aceasta debutul Festivalul Studențesc Fest Studies va avea loc pe 7 noiembrie la ora 20 pe pagina Casei de Cultură a Studenților. O să vedem mai multe flash mob-uri înregistrate de fiecare asociație studențească în parte cu elementele care, prin urma care se identifică acestea. Vom avea, bineînțeles, va fi un concurs, aș putea spune acolo unde referenții Casei de Cultură a Studenților vor juriza și, bineînțeles, o stabilim și cu câștigătorii în funcție de etapele parcurse de către asociația studențești când au făcut acel flash mob, stabilit de altfel de comun acord cu aceștia. Mergând mai departe, vom avea și o seară de muzică folk, vom avea și o seară de folk, bineînțeles, vom avea și o expoziție și iarăși parte de o seară de jazz. Toate aceste evenimente sunt dedicate cunoscutului festival studențesc Fest Studies. Din păcate, noi aveam prins și inclusiv un concert în aer liber, am fost nevoiți și am luat decizia de a renunța la acesta. Nu că mi-am dorit eu sau din alte considerente, pentru că aș chiar un parteneriat primăria municipiului Iași, doar că ținând cont că avem oameni care în momentul de față trec prin clipe grele și dat fiind contextul pandemic, am luat decizia să renunțăm și să ducem aceste evenimente, o bună parte dintre ele online, cum v-am spus și inclusiv cunoscuta paradă. Mai mult de atât, vom avea și partea de o altă componentă a Festivalului Studențesc Fest Studies, vom avea și partea de universitaria, de acolo unde vom avea foarte multe laturi sportive, dar multe dintre ele individuale, unde avem asociații, unde avem foarte mulți studenți înscriși, pentru că mișcarea, într-o formă sau alta, trebuie sprijinită de către noi și e, să zic, la fel de importantă, poate, ca multe alte ramuri în care noi ne identificăm ca instituție. Acestea sunt
să zic într-o formă sau alta, o bună parte din evenimentele pe care noi le pregătim pentru perioada imediat următoare, dar asta nu înseamnă că ne oprim aici. Vom avea și un festival de chitară clasică și electrică, Iași Guitar Festival, vom avea și un spectacol de teatru sau un festival de teatru, cunoscutul festival de teatru Aurel Luca, vom avea și spectacole de Crăciun. Practic sunt multe evenimente la care noi lucrăm, ambele sau toate evenimentele pregătite în funcție de scenariu în care ne vom afla la momentul respectiv și aici fac referire, fie o să mergem cu ele 100% online, fie o să mergem cu 50% în capacitatea sălii sau 30% cum este actualul, în funcție de, o să căutăm de fiecare dată să ne adaptăm în funcție de ceea ce se decide pe plan local, de către Comitetul Local pentru Situații de Urgență sau pe planul național, de către Comitetul Național pentru Situații de Urgență. Ia să vedem că eu mă voiam, deci, între timp căutam să văd cât mai este indicele. Nu. Stai un pic să vedem că dacă puțin, scade, e bine. Uite, am ajuns la 9,88, deci am scăzut parfum sub 10. Da, mai avem. Da. Se poate și mai bine, dar e bine că nu crește și scade. Adică haideți să vedem prin partea plină a paharului. Asta în speranța. Până ajungem noi la 3 înapoi, acolo unde era veselie, mai durează. Dar până una alta, iată, iarăși a scăzut astăzi. Deci suntem pe un trend descendent, ceea ce nu poate decât să ne bucure. Mai avem doar 3 minute. Așa că aș vrea să te rog să adresezi o invitație tuturor celor care au Green Pass, bineînțeles, sau au trecut, da, mă rog, asta, clar. Green Pass-ul e practic și că ai trecut prin boală în ultimele 180 de zile, de la 15-a zi până la 180-a. Și celor care vor să vină la Casa de Cultură a Studenților, pentru că, și iarăși să spunem că nu aveți bani pe bilete, că totul e voluntariat, că... Așa este. Eu reiterez invitația către fiecare ieșean în parte de a ne fi alături și a ne urmări activitatea pe care noi o desfășurăm la Casa de Cultură a Studenților. Activitatea care este publică, de fiecare dată anunțăm pe site-ul Casei de Cultură a Studenților, pe paginile, pe rețelele de socializare ale Casei de Cultură a Studenților, toate evenimentele pe care noi le desfășurăm, așa cum ai și punctat de altfel, evenimentele sunt gratuite, mare parte, în contextul actual, accesul se face pe bază de invitație cu solicitarea Green Pass-ului. Mai mult de atât, îi încurajez de fiecare dată să urmărească ceea ce pregătesc studenții, să vină studenții să se înscrie la Clubul Case de Cultură a Studenților în următoarea sesiune, pe site-ul Case de Cultură a Studenților, să aibă posibilitatea să facă acest lucru într-un mod 100% gratuit. Și mai mult de atât, nu pot decât să le urez tuturor celor care ne urmăresc să fie sănătoși, să se vaccineze și să ne... Mai am eu o întrebare. Zi, spune și să... Și să ne revedem cu toții cât mai în offline, Doamne ajută. Da. Studenții care se înscriu trebuie să aibă și ei Green Pass? Da. E important. Este important, de fapt, în contextul actual suntem în situația în care suntem nevoiți să solicităm la intrarea în instituția noastră Green Pass. Bun, perfect. Asta voiam să știu. Ne-a lămurit Bogdan cu toate detaliile. Noi nu putem decât să vă dorim la mulți ani. Să fiți sănătoși, voioși și la fel de tonici și de... Și negativ. Plin, și negativ, bineînțeles. Și plin de entuziasm, așa cum vă știm noi, și de profesionalism. Și să vă invităm. Știi că avem o chestie tare interesantă pe partea a doua astăzi a emisiunii. Da, știu că... Un material realizat în exclusivitate de către colegul nostru și corespondentul nostru special, iată, de această dată, în cadrul emisiunii Iașul TV, este vorba despre realizatorul TV Lucian Bălteanu, care a avut parte de o experiență unică într-un interviu extrem de frumos cu soprana Elena Moșuc. Despre ce este vorba vedeți imediat după pauza publicitară. Noi trebuie să ne luăm la revedere acum, da. Evident, nu schimbați canalul, că urmează un interviu foarte interesant. Noi ne reîntoarcem aici joia viitoare, clar, nu? Da. Asta. Promitem? Promitem. Promitem, da. Numai sănătoși să fim, că în rest voioși suntem. Până atunci, să rămâneți optimiști, dar negativi, să aveți o minte aspră și o inimă blândă, am învățat totul. Suntem Laura Cristiana Culvei și Andrei Ciobanu. Și mie numele. Și vă dorim numai bine. Nu ți l-am luat eu, ți l-a luat Irina. Vă pupăm!